Începând cu data de 11 noiembrie, în județul Olt am recepționat 31.806 pachete alimentare în cadrul programului operațional Ajutorare persoane defavorizate. 45 de zile în care pachetele se distribuie către beneficiarii finali, cu o posibilitate de încă 15 zile în situația în care se constată că rămân stocuri pentru cea de-a treia categorie de persoane. Cine sunt beneficiarii? Potrivit prevederilor legale în vigoare și programului de ajutorare persoane defavorizate, beneficiază de acest ajutor persoanele sau familiile care beneficiază de prevederile legii privind venitul minim garantat, legea 416 din 2001. Sunt de asemenea persoanele sau familiile care beneficiază de alocația de sprijin familial conform ordonanței de urgență 277 din 2010. Și cea de-a treia categorie se referă la persoanele care se află într-o situație de vulnerabilitate, fie că vorbim despre persoane afectate de inundații, de alunecări de teren sau chiar de epidemii, cum a fost cazul epidemiei de COVID-19 de anul trecut. Spuneți-ne, practic, ce alimente primesc acești oameni și la cât se ridică, practic, acest ajutor oferit prin intermediul Ministerului Fondurilor Europene pentru cei mai defavorizați dintre noi. Țin să menționez că acest program se derulează în județul nostru pentru a cincea oară, deci suntem la cincea tranșă de distribuție la nivel județean. Pachetul este compus din făină, albă de grâu, din mălai, din paste făinoase, ulei, zahăr, orez, conserve de carne, pateu deficat și compot de fructe. Valoarea acestui pachet integral este undeva la 200 de lei pe pachet. Este un ajutor extrem de important pentru cei mai săraci dintre olteni în contextul creșterii prețului la alimentele de bază. Ce ajutoare mai primesc acești oameni? Cât de mult le folosește acestora produsele pe care le primesc acum? Tocmai având în vedere contextul expus de dumneavoastră, noi la nivel județean am stabilit un cadru administrativ destul de flexibil pentru a asigura distribuția acestor pachete cât mai rapid către beneficiarii finali. Țin să menționez că acest program se suprapune și cu alte măsuri derulate de Guvernul României. Dacă ar fi să menționez, acum sunt acele etichete sociale pe suport electronic în valoare de 250 de lei care se acordă persoanelor vârstnice și care nu au venituri foarte mari. În trecut am avut programul de ajutorare a persoanelor vârstnice cu masă caldă. Se derulează și un program de ajutorare cu masă caldă pentru elevii școlari în anumite școli care îndeplinesc criterii bine stabilite. Ca atare, toate aceste măsuri sunt adoptate de Guvernul României pentru a sprijini persoanele aflate în diferite situații de vulnerabilitate, pentru a-i sprijini să treacă peste această perioadă când avem o creștere mai semnificativă a prețurilor la produsele de bază. Este posibil ca numărul de pachete cu alimente primite să nu fie suficient pentru toate aceste persoane aflate în categoriile enumerate de dumneavoastră și dacă da, ce se întâmplă? Da, țin să menționez că numărul total de 31.806 beneficiari a fost stabilit la demararea programului. După cum spuneam, suntem la cincea tranșă de distribuție a pachetelor alimentare. Am constatat că există modificări între numărul beneficiarilor finale actuali față de numărul de beneficiari estimat la demararea programului, dar avem mecanisme prin care asigurăm distribuirea pachetelor între unitățile administrativ-teritoriale din județul nostru, dar putem face apel și la alte județe unde poate sunt mai puține persoane vulnerabile și putem cere pachete de la acele județe către județul Olt în situația în care cantitatea transmisă în prezent ar fi insuficientă.